Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunt Alexandra Roșu. La raportul economic din această săptămână am ales să discutăm un subiect punctual. Este agricultura românească o șansă pentru reconversia profesională? Iar pentru a trata acest subiect avem în premieră în platoul nostru pe domnul inginer Valentin Dorel Duca, director executiv în cadrul Direcției pentru Agricultură Sălaj. Mulțumesc foarte mult că ați acceptat să ne vedem. Bună seara și vă mulțumesc pentru invitație. Foarte mulți din cei care urmăresc emisiunea au cerut să discutăm câteva lucruri mai aplicate legate de agricultura românească și noastră sunteți unul dintre persoanele cel mai implicate, cel puțin la nivel nostru de județ și în măsură să ne răspundeți la câteva întrebări. Potrivit Eurostat, Oficiul European pentru Statistică, domnule Duca, anul trecut circa 23% din populația României era ocupată în agricultură, fapt care ne plasează, iată, pe primul loc în Uniunea Europeană. Cum comentați acest aspect? Deci, într-adevăr, procentul de ocupare a forței de muncă în agricultură în România este cam 23%. La nivelul județului Sălaj, aproximativ 30-30% în forța de muncă se ocupă de agricultură. Deci, cauzele acestui procent mare, în comparație cu comunitate, cu Uniunea Europeană, unde este în jur de 4,8%, raportul la noi este destul de mare. Și poate una dintre cauzele acestea ar fi fărmițarea sau fragmentarea excesivă a terenului. Știm, după aplicarea legilor fondului funciar, în care s-a dat pământul fosilor proprietari, un lucru foarte bun, dar modul de lucrare a terenului și modul de proprietate sunt diferite. Una e proprietatea și una este modul de lucrare a terenului. Avem un număr foarte mare de exploatații mici, de gospodării mici. Și în special în gospodăriile mici, sub un hectar jumătate sau sub două hectare, lucrează toți membrii din familie, pentru faptul că nu este rentabil să investească în mașini de recoltat, de arat, de pregătit terenul. Și acesta este un factor care a determinat acest procent mare de persoane care lucrează în agricultură. Are și un efect negativ. Cei care lucrează în aceste exploatații mici, veniturile lor realizate pe suprafață atât de mică, sunt foarte mici. Accesul la credite bancare, efectiv, nu pot să-l aibă, pentru faptul că nu pot garanta creditul cu ceea ce realizează. Nu pot să facă investiții în utilaje, deși s-ar merita să facă aceste investiții pentru o suprafață atât de mică. Dar avem și exploatații foarte mari, în Sălaj numărul acestora este mai mic, până la 1000 de hectare, dar avem în partea de vest a țării, în partea de sud, în primul două exploatații mari, care pot concura cu cele mai mari exploatații din vestul Europei. Mi-ați anticipat oricum, domnule Duca, o altă întrebare a mea. Este această pondere, adică cantitatea celor care lucrează în agricultură, acum, așa cum spuneați, până la urmă este vorba și de această fărâmițare și cât mai multe gospodării micuțe în comparație cu mari exploatatori ai terenurilor. Însă, ce facem cu partea de mecanizare, adică cu partea de calitate? Pentru că poate în Uniunea Europeană, iată, nu este ponderea atât de mare a celor care lucrează în acest domeniu, dar poate calitativ sau la nivel de producție, producția este mai mare. Deci în țările din vestul Europei, din comunitatea europeană, Franța, Germania, Spania, exploatațiile merg de la 60 până la 80-90 de hectare de teren, deci o exploatație. Deci nu merge pe media de cum e la Sălaj sau la nivel de țară, 2,5-2,6 hectare și lucrează membrii familiei și efectiv se ocupă de agricultură. La noi aceste exploatații mici, poate 10 sau 15% din pondere, din timpul și îl petrec în agricultură, restul au alte probleme de rezolvat sau lucrează în alt domeniu de activitate. Înțeles. Deci nu neapărat faptul că, iată, suntem pe primul loc a populației care este ocupată în agricultură, într-adevăr reflectă faptul că suntem și la un nivel calitativ a ceea ce lucrăm, exact. Adică a nivelului în care exploatăm terenul. Specialiștii spun, domnule Duca, că cercetarea și bioeconomia sunt priorități cheie pentru agricultură, menite să permită fermierilor alinierea la standardele tot mai înalte de mediu și climă. Cum comentați acești pași și ce ar trebui făcut și ce se întâmplă la nivel de județ? Deci e o problemă cu schimbările climatice. Deci, vedem și acum, iată, suntem exact, în luna noiembrie și vremea arată ca și deci, o vreme de primăvară. Secetă, inundații,
căldură excesivă, deci sunt probleme care afectează și probabil aceste schimbări climatice le-a provocat și omul, prin defrișările foarte mari care s-au făcut în ultima perioadă, încălzirea globală, prin poluare, și trebuie să găsim, fiindcă agricultura e condiționată și de respectarea acelui ghid de bune practici agricole, trebuie să alinieze la respectarea acelui ghid de bune practici agricole, de modul de folosire a îngrășămintelor, modul de folosire a erbicidelor, de modul de combatere a eroziunii solului, că noi suntem într-o zonă de eroziune. Deci la noi problema cea mai mare până acum 2-3 ani a fost excesul de umiditate și problemele de eroziune și de combatere a eroziunii solului. Până acum, 2-3 ani, sălajul nu s-a lovit de o secetă atât de puternică cum a fost și anul acesta și anul trecut. Să ne amintim că din 15 sau 20 aprilie până în 20 mai, când a fost acea cantitate mare de precipitație, s-a instalat o secetă foarte, foarte puternică și care a afectat și producțiile care s-au obținut, în special la culturile de toamnă, mă refer la porumb, floarea soarelui. Din 15 iunie până la septembrie au căzut în medie, pe 3 luni, cam 5 litri de apă pe metru pătrat. Bun, și e normal, spre exemplu, un agricultor să stea la mila Domnului, adică să așteptăm să plouă, să așteptăm să se întâmple, că nu suntem noi magicieni, așa, să ordonăm nu este, cum să se întâmple lucrurile. Nu este normal, dar sălajul nu a fost prins în sistemul de irigații. Deci avem un dezavantaj faptul că în sălaj până acum nu a fost necesar semn de irigații. Ei, și acum, nu puteți accesa niște fonduri europene în acest domeniu? Se pot, dar trebuie pornit totul de la zero, fiindcă e fiind acele canale de aducțiune a apelor. Deci trebuie făcute investiții pentru a face față și acestui factor care este seceta. Dar sunt și măsuri tehnice, în special în care trebuie să vină cercetarea cu soiuri, hibrizi, rezistenți la secetă. Orientarea spre culturi care nu sunt atât de sensibile la secetă. Sunt și să importăm acești hibrizi sau trebuie să-i creăm noi ca să se adapteze la specificul nostru? Avem și stațiuni de cercetare. Din păcate, multe dintre ele și-au redus. Avem la Fundulea. Este la Fundulea, mai există în Moldova, există la Turda, există la Livada, dar activitatea lor un pic s-a diminuat din cauza alocațiilor financiare. Deci trebuie să pună accent pe cercetare și pe crearea de soiuri hibrizi rezistenți la condițiile vitrice de natură, fiindcă sunt și soiuri care sunt aduse din afară, create de firme puternice, Pioneer și alte firme, dar este bine să mergem pe hibrizi, soiuri create la noi în țară. Am înțeles. Suntem aproape ultimii din Uniunea Europeană, domnule Duca, la consumul de pesticide, potrivit statisticilor europene. În ce sens este acest lucru un avantaj și respectiv un dezavantaj pentru agricultura românească și cum stăm în județul nostru, în Sălaj? Utilizarea pesticidelor în agricultură este strict necesară în condițiile în care vrem să avem randament și să obținem producții bune. Dar pentru sănătatea... Deci, orice erbicid utilizat, cantitatea de reziduri, se fac analize la produse legate de cantitatea de reziduri în produs, fie în lapte, fie în apă, fie în cereale. La noi consumul de pesticide este de în jur de 600 grame substanță activă. 610 grame. Și în Uniunea Europeană? În Uniunea Europeană în jur de 2100 de grame substanță activă pe hectar. În țara vecină, Ungaria, se folosesc 1230 de grame substanță activă pe hectar. Deci la noi consumul este foarte mic de substanță. Aceasta datorează și faptului că în exploatațiile individuale, pe suprafețe mici, acestea nu se folosesc și multe dintre ele nici nu pot să se le aprovizioneze, pentru că nu sunt autorizați. Micile gospodării, fiindcă producătorul, fermierul, nu este autorizat ca să folosească aceste pesticide. Dar nefolosirea lor și datele statistice arată că ar duce la o diminuare a producției până la 40-40% dacă nu s-ar folosi aceste produse. Credeți că mulți nu le folosesc pentru că nu și le permit? Sunt destul de scumpe? Nu sunt scumpe, deci dacă se merge pe partea bio, acele produse bio, da, care sunt fără reziduri, sunt destul de scumpe și fermierul își pune bilanț cât cheltuiesc.
Deci din cauza obține? Aceasta, cele produse bio sunt și mai scumpe față sunt de produsele exact, tradiționale. Tradiționale, da. Și faptul că nu știe prețul. Deci oferta, cererea de produse pe piață. Deci nu, la noi lipsește un segment. Un factor regulator al un segment care de colectare a producției. Deci fermierul, producătorul agricol produce. Cine valorifică? Trebuie să, tot el să vadă, să găsească soluții pe piață de valorificare a producției. Iar la, la produsele bio, aici substanțele care se folosesc sunt, există o listă aprobată cu produsele care sunt permise a fi folosite în agricultura bio, dar prețurile lor sunt de 3, 4, 5 ori mai mari decât produsele normale care se folosesc într-o agricultură convențională. Iar cei care folosesc produse bio sunt certificați. Li se facă analize de plantă, de fructe, tot se trimite la analize. Deci nu e o joacă că, domnule, că mă duc pe produse bio. Fiindcă pe produse bio mai e și o altă parte financiară. Fiindcă prin AFIR subvențiile în plus se primește de la 300 până la 400-500 de euro în plus pe hectar cei care produc bio. Da, dar mulți specialiști au spus că, iată, cei care produc bio, până la urmă sunt nevoiți să își desfacă marfa în străinătate, pentru că aici, în România, așa cum spuneați, nu există acele centre de colectare și în momentul în care bat la ușa supermarketurilor, le cer niște cantități foarte mari pe care ei nu le pot asigura, pentru că, datorită costurilor, vă dați seama că n-au cum să fie suprafețe atât de mari. Deci la noi, dar afară se pare că nu sunt atât de multe piedici. La noi lipsește încă veriga de comercializare, fiindcă fermierii în țările din vest, Olanda, Spania, Germania, sunt organizați în asociații, în cooperative, cooperativele sunt pe sectoare, una se ocupă de aprovizionare, alta de consultanță, alta cu desfacere. Deci, și cum vă explicați că, iată, la noi nu mai există aceste tendințe, iar cei care ar fi invitați să formeze astfel de cooperative spun că, dar nu vreau să mă întorc înainte de 89. Adică au rămas cu mentalitatea asta, nu vreau să fie CAP, nu vreau să fie colectiv, nu vreau să fie... Noi avem în Sălaj constituite 8 cooperative, dar din păcate nu și-au... Sunt 8 cooperative, da, în Sălaj? Dar nu sunt și-au... active? Deci, active, funcționale, dar nu-și fac treaba cum ar trebui. Deci, să se ocupe de acest lanț de desfacere, de aprovizionare, de tot. Fiindcă... Adică nu cooperează între ele, vreți să spuneți, și mai nu, dificil. Nu, și atunci. Deci, în general, aceste cooperative și asociații s-au făcut mai mult pentru a obține avantaje la accesarea fondurilor europene. Fiindcă, da, fiind membru într-o cooperativă sau într-o asociație, ai o bonificație. La noi încă este teama. Teama, da, de a coopera. Ce este teama? Uitați, în zona, am mai spus-o la misiunea noastră, în zona Bârșolț, Pericei. S-a încercat din 2005-2006 să facă o asociație a cultivatorilor de legume din Pericei. Au fost membrii, adică cultivatori, fermieri din zona respectivă, duși până Germania, să vadă modele, că, da, dacă nu vezi un model, nu-ți dai seama. Exact. Dar nu vor, le-e frică. Adică de ce să le frică faptul că cooperativa, să spun, are un depozit și preia ceapa, legătura de ceapă la un leu, să zice, a, păi, duc acasă președintea cooperativă, eu poate o desface cu un leu 50 sau un leu 25 și își bagă bani în buzunar. Neîncrederea. Și neîncrederea e provocată și de multe eșecuri care s-au întâmplat. Nu vreau să revin cu ceea ce s-a întâmplat cu abatorul de la Herecleon. Crescătorii de ovine au cotizat. În orice business și în orice economie există și succes, există și regres. Adică nu avem cum să știm. Și dacă nu începi de undeva, nu ai cum să ajungi sus. Adică de undeva trebuie să începi. Concret, dacă nu se organizează și nu accepte aceste cooperative și nu lucrează în aceste cooperative, următoarea perioadă, 2, 3, 4 ani, va fi o mare problemă în ceea ce privește desfacerea producției. Fiindcă toată lumea, dacă mergi undeva, la domnule, produc lapte de oaie, produc lapte de vacă, produc grâu, ce fac cu ele? Da. Unde le vând? Și mai mult, momentul de cel care preia, comerciantul care ia aceste produse, știe, domnule, păi fermierul Duca nu are ce face cu grâu și e obligat să-l deie. La prețul care atunci, și anul acesta, prețul la grâu a fost în jur de 63 de bani. Prețul la porumb, 53 de bani. Cel mai scăzut preț din 2010. Bun, dar dacă s-ar face niște puncte din acestea de, colectare. Silozul, da, de colectare și ar sta acolo în anumite condiții, normal, termice, igienice și așa mai departe, și în momentul când pe piață ar crește prețul, atunci să se vândă. Nu ar fi mai logic? Ar fi, dar din păcate am avut în Sălaj până în 90 14 centre de colectare, acele baze de recepție.
Și acum? Toate s-au schimbat în domeniul activitat, s-au privatizat, depozite de lemn, nu mai există. Sunt acum promat, să nu dau denumirea, o firmă din Tășnad, a deschis acum două centre. Dar corect, așa ar trebui, la nivelul județului Sălaj, poate ar trebui 3-4 centre de colectare a cerealului, a produselor agricole. Și atunci duc, deci am o rump sau râu, sau cine l-are, îl duce acolo. Da. Îl depozitează acolo, plătește depozitarea, plătește selectarea, fiindcă recoltez, de mulți ani recoltez poate grâul o unitate de 15-16. Omul ceva, și îl duce acasă, îl bag în bar, îl bag într-o casă, se trezește după 3-4 luni că s-a încălzit. Da. Și atunci îl aruncă, la fel la porumb, dar plătind acele taxe de depozitare, iese pe piață în momentul în care urcă prețul. Exact. Și o să vedeți până prin ianuarie, februarie, prețurile la cereale o să crească. O să crească. Fiecare an acest lucru s-a întâmplat. Cum și prin ce metode apreciați, domnule Duca, că statul poate încuraja tinerii să lucreze în agricultură în loc să aleagă să muncească peste hotare și să genereze plus valoare pentru alte state? Adică să înțelegem că la noi în țară ar fi mai rușinos dacă ar merge și ar lucra terenul, dar dacă merge să, nu știu, să culeagă portocale sau căpșuni sau măsline în alte țări, nu mai e atât de rușinos. Deci, că nu te vede omul, că nu ești acolo și nu știe ce faci. Deci a munci în agricultură nu e o rușine. Deci a munci corect și cinstit în agricultură nu e o rușine. Deci chiar dar să nu fie în noi rentabil, adică oamenii să lucreze în țara lor rentabil, că trebuie să meargă să lucreze pentru alții niște condiții de multe ori inumane și bănuiesc că ați văzut și dumneavoastră. Problema pentru care tinerii merg în afară este faptul câștigul. Aia zic. Bun, deci, dar aia vă întreb. Cum am ajuns noi să nu fim rentabili ca să rămână tinerii să lucreze în țara lor? Nu știu dacă societățile pe care le avem noi acum își permit să plătească un tânăr cu salariul pe care îl câștigă în afară. Deci, după niște date statistice, cam 1,9 euro pe oră ar fi plata unui tânăr sau unui fermier care lucrează, unui forțe de muncă care lucrează în agricultură. În comparație... La noi? La noi, 1,9. În comparație, 5 sau 6 euro pe oră. Deci, aproape de 6 ori mai mare? 7,9. Și uitați, în Polonia 3,2, Italia 9 euro, Spania 7,7, Suedia 20,5, Olanda 16 euro pe oră. Deci, efectiv, societățile care le avem nu își permit acest lucru, fiindcă ar trebui să realizeze producții noi, la producțiile totale, la nivel de țară. Poate ocupăm locuri, dar bune. Dar să ne uităm la randament. Deci 4 tone sau 10 tone. Să ne uităm la calitatea. 10 tone de grâu. După ce suprafață îl obțin? După un hectar sau după 4 hectare? Deci e problema randamentului pe hectar. După costurile acestea pe care le spuneți, adică venitul pe care l-ar putea obține un tânăr dacă merge acum în străinătate, o forță de muncă activă, să înțelegem că noi nu prea am avea speranțe ca ei să se întoarcă aici. Păi tinerii, deci, fug după câștigul imediat. Avem și tineri care au investit și care ar putea să fie o modelă. Da, mulți vin cu viziune, adică lucrează acolo, capătă experiență, văd cum se întâmplă tot procesul și mulți au venit și au început aici. Avem tineri care au mers pe cultura legumelor, au sere, solare de legume. Avem în Sălași tineri care au fost în afară și au început un business aici, în Sălași? În zona horticolă, în zona arbușilor fructifere, avem tineri sub 40 de ani care au ferme de creștere a caprinilor și ferme ecologice și ferme care produc și produse tradiționale. Deci sunt tineri care s-au plecat, dar din păcate... Și în zona plantelor aromatice avem, culturi de lavandă. Culturi de lavandă avem, deci sunt tineri, dar... Numărul acestora este destul de mic. Este mult prea puțin și, în comparație cu cei care pleacă, cu cei care pleacă și trebuie și efort financiar. Problema a doua, câți tineri ai noștri au sursa financiară de a porni o investiție? Ca să pornesc o investiție pe vegetal, să dau un exemplu, că de profesie agronom, să arendez 500 de hectare sau 150 de hectare și pornesc de la zero, ce bancă mă creditează? Eu trebuie să-mi cumpăr utilaje. Asta vreau să vă întreb. Se spune că afară băncile sprijină tinerii și inițiativele antreprenoriale în acest domeniu. Bine, ei au anumite criterii.
De ce credeți că în România a existat această reticență până la urmă? Băncile, toate, aproape toate băncile cresc cu capital străin, au probabil alte reguli, poate s-au mai întâmplat și în care nu și-au putut să-și recupereze credele acordate, nu mă intru în sistemul bancar, dar probabil că, deși soția a lucrat în sistemul bancar, dar sunt și eu, când lucram la, am lucrat 10 ani la Asociația Agricolă Petrofi Sărmășa și lucram cu bancă, dar în fiecare an trebuia să iau credite. De multe ori am primit refuzul de la acea bancă pentru că aveau frică că nu reușim să ne dăm datoria înapoi, creditul luat. Deci aveau reticență față de agricultură. Bun, și credeți că, spre exemplu, dacă băncile nu reprezintă o șansă, statul ar putea să introducă programe care să îi sprijine pe acești tineri? Că acum au fost programe și poate ne mai întâlnim la altă emisiune, programul Tomata și multe alte programe. Credeți că sunt suficiente astfel de programe care să vină în ajutorul tinerilor? Deci problema aceasta este și la nivelul comunității europene și am înțeles că se discută de alocarea de sume de bani pentru a găși soluții de atragere. Am înțeles și noi, dar ideea deci, este să le și vedem concret. Cu instalare, special cu instalarea tinerilor fermier, se discută că va crește suma acordată la 50.000 de euro la 100.000 de euro. Deci e ceva. Sunt alte state, de exemplu Spania, sau da, Spania, dacă nu mă înșel, nu Slovacia, care acordă teren tinerilor care vor să lucreze în agricultură. Și la noi, în țară, există un proiect de lege prin care să acorde tinerilor sub 40 de ani teren de la agențiile domeniilor statului. Deci, poate se vor găsi, trebuie găsite pârghii pentru a ține tineretul să lucreze în țară. E destul de greu și munca în agricultură nu e ușoară. Da, așa cum dacă, din afară. Dacă tinerii pleacă, rămân vârstnicii care nu mai au puterea, forța de muncă activă și, din păcate, se depopulează pe zi ce trece zona aceasta de rural și ajungem să ne pierdem până la urmă existența. Dacă facem așa o plimbare sau trecem până în județ, sunt multe sate în care sunt macasele. Și alea, vai de ele, că se ducă, dacă nu sunt îngrijite, se dărâmă, dacă nu pui ceva prin o casă, nu întreții, se dărâmă. Aveți idee cam mult. Cât la sută din suprafața terenurilor agricole din Sălaj sunt în prezent exploatate? Da, deci în momentul de față, aproape cam 10% din teren, așa și sunt terenurile pe pens mare, terenuri cu eroziune care nu sunt lucrate. În rest, este acum, ultimii ani, a fost o bătaie pentru arendarea terenului și în special și acum și producătorul agricol care își dă terenul în arendă câștigă, fiindcă când apare concurența, că se încheie termenul unui contract de arendă, urmează să facă un alt contract de arendă și atunci se merge pe licitație, domnule, uite, persoana X îmi dat, pe hectare Y, altă, și apare o concurență între cei care lucrează terenurile în arendă. S-a vorbit foarte mult, domnule Duca, despre faptul că produsele alimentare de înaltă calitate, mai exact cele montane, ecologice, așa cum am și povestit în prima parte a emisiunii și respectiv cele tradiționale, vor avea un TVA de 5% în loc de 9%. Apreciați că această măsură a încurajat sălăjenii să consume produse sănătoase în defavoarea celorlalte și a sprijinit inițiativele producătorilor locali? Acum, inițiativa de a reduce TVA-ul, cred că e bine, că la orice produs, fie că e alimentar sau că e industrial, cota plătește mai puțin. Câte vânzări s-au făcut? Asta nu avem de unde să știm. Nu avem de unde să știm, nu avem datele statistice. Dar ceea ce pot să afirm este că în Sălaj avem 16 produse tradiționale. 16 produse tradiționale care sunt atestate. Care sunt atestate, este un lucru bun. E mult sau puțin raportat cu ce avem în jurul nostru? Deci zic că ne găsim cam la medie. Și în comparație și cu alte județe, care, de exemplu, Alba, care e o zonă, Sibiu, deci nu ne putem compara cu fermierii din zonă, dar este un lucru bun și în special sunt produse de calitate, căutate. Mă dau un exemplu, persoana care se ocupă de, care a avut produse atestate anul acesta, brânză de oaie cu tot felul de sortimente, a fost foarte căutată. Deci nu reușește să facă față cererilor pe care le are. Deci, bănuiesc că și exportă, nu se bazează pe consum intern, deci, dar nu face față cererilor care sunt. Deci asta e foarte bine. Omul, când e un produs tradițional, bun, la gust și tot, și vede că e de calitate,
merge pe acel produs, chiar dacă poate prețul e mai mare. Dar totul depinde și de seriozitatea fermierului, că a fost cazuri și în județ, când au avut produse foarte bune, eu mers afacerea 2-3 ani și, pe urmă, a încercat să... Da, să păcălească, un pic. Da, exact. Deci, atunci, automat, ți-ai, ca și în orice domeniu, ți-ai pierdut clientela. Piața. Deci, piața se câștigă foarte greu și, în special, la produsele alimentare... Și când o câștigi, trebuie să te menții. Să te menții, exact. Asta e. Iată, ne apropiem de finalul primei părți, domnule Duc, a trecut timpul mult prea repede și mi-au rămas și foarte multe întrebări și probleme de acoperit, dar propun să revenim după o scurtă pauză de publicitate. Domnilor și domnilor, rămâneți cu noi la Raportul Economic, revenim imediat. Și domnilor, am revenit la Raportul Economic. Sunt Alexandra Roșu și vă reamintesc, pentru această săptămână avem în proiect să discutăm despre agricultura românească, o șansă pentru reconversia profesională, împreună cu domnul inginer Valentin Dorel Duca, director executiv în cadrul Direcției pentru Agricultură Sălaj. Domnule Duca, în prima parte a emisiunii noastre am discutat un pic despre ce se întâmplă în agricultură, cam care este ponderea celor care muncesc, care e feedback-ul și acum aș vrea să ne întoarcem un pic la niște probleme mai aplicate cu ajutorul dumneavoastră. În luna mai acestui an, reprezentanții ai guvernului spuneau că România poate produce îndeajuns de multă hrană încât să satisfacă nevoile a circa 35 de milioane de oameni și chiar și așa, aceasta ar fi doar jumătate din capacitatea de producție agricolă a țării. Cât de mult poate produce județul Sălaj și ce s-ar putea face ca producția să crească în anii ce urmează? Ați spus în prima parte să ne orientăm spre pesticide, să ne orientăm spre calitate, nu neapărat spre cantitate, să încercăm să ținem tinerii forța de muncă activă aici. Și totuși... Nu reușim. Într-adevăr, produsele realizate la nivel de țară ultimele ani au fost destul de bune. Județul să lasă în cont că suntem în zona a patra, avem majoritatea terenurilor, 70% din terenuri sunt calitatea patra și a cincea de fertilitate. Avem asta înseamnă mult. Înseamnă puțin, fiindcă calitatea întâi se trăune cernoziumurile. Nu suntem în calitatea de soluri mai slabe. Hai zic, asta înseamnă potențial foarte mult. Adică înseamnă, ne afectează foarte mult. Ne înseamnă foarte mult la randamentul pe care se obține, fiindcă și efortul financiar pe care un fermier îl pune pentru să înființeze un hectar de cultură de porumb și în cele mai bune condiții poate obține 7-8 tone. Dar un fermier din sudul țării sau din partea de vest a țării, poate cu același efort, obține 12-14 tone. Ei sunt mai favorizați. Favorizați, în primul rând, de teren. Păi nu degeaba să spun acolo că e grânarul țării, nu? Deci, în primul rând, e terenul, pe urmă, sistemul de irigație. Și, pe urmă, vine celelalte elemente. Tehnologia pe care o aplic de la arat până la recoltat. Dacă o respecti ca la carte, reușești să obții. Dar în condițiile județului Sălaj, chiar dacă aplic o tehnologie ca la carte, potențialul, terenul, nu poate. Deja mă încerc eu să-i dau oricât de multe îngrășăminte, fiindcă nu mai răspunde la comandă, că fertilitatea naturală nu-i permite să mergem la o producție, să zic, de 10-12 tone de porumb cât se poate obține. Adică nu poți crește obține. Artificial. Nu poți crește, exact. Bun, și ar fi robotizarea și industrializarea o șansă pentru agricultura județului Sălaj, dacă și-ar permite, evident, populația? Acum, ca să răspund la prima întrebare, se discută tot pe date statistice că populația în 2050 va ajunge, nu știu, la vreo 9 miliarde de locuitori. Automat, cine îi rănește, tot după date statistice, spune că va fi necesar o creștere a producției alimentare cu aproape 60-70%. Dar în același timp se vorbește de hrana artificială. De unde va proveni aceste alimente? Și în contrast cu acestea, scade foarte mult apa din sol. Deci se reduc resursele de apă la vreo 60%. Și apa este principalul factor, adică unul dintre principalele factori care ajută obținerea de producții.
În sălașe mai avem și culturi care au dispărut. De exemplu, au dispărut sfecla de zahăr, o cultură rentabilă, a dispărut plantele textile, inul, cânepa. Dar, în general, producțiile obținute... Am văzut acolo la Gârgău, este o doamnă care încearcă să revitalizeze acum, acest domeniu cu cânepa. Deci, da? Doamna a venit cu foarte 4, 5, 6 autori, fiindcă pentru cultura cânepei trebuie autorizații, dar nu vreau să zic mai mult, dar dacă vrem să facem ceva, nu o fac pe un metru pătrat. Da, trebuie să o facem la nivel mare, la scară mare. Da, că nu se fac așa, pe 10 ari, 15, 20 de ari, 30 de ari. Dar nu se fac în... Suntem demonstrativ un metru pătrat de cânepă. Da, știu, dar acum se facă fiecare câte un pic. Și dacă fiecare ar face câte un pic, câte un pic, poate că, iată, am putea să revitalizăm din nou domeniul. Cine asta, preia? Nu? E problema procesatorului. Unde e procesatorul? Deci, produc cânepă, produc în... La cine o vând? Trebuie o comandă, să știu. La lavandă. Produc lavandă și cine procesează. Exact. Deci, soluția bun, este cel care produce de regulă să și proceseze. Cel cu lavanda, ei se pot, mai puțin, poate se pot asocia, alții și-au făcut ei punctul de procesare, uleiul și ce, dar la cânepă trebuie punct de procesare, mai complicat, trebuie suprafețe mult mai mari. Poate că vor prinde și alții gustul acestui domeniu și cum au început și cei cu lavanda, că au început într-o parte, după aia acum deja sunt doi sau practic chiar trei la domeniul ăsta și uite, treptat, nu, fac un schimb de experiență între ei și ajung la... Dar dacă nu încep de undeva, exact cum spuneam, în prima parte. Am avut un punct de topire a inului. S-a dus. Da. Care considerați că sunt cauzele principale, domnule Duca, pentru care agricultura locală nu poate absorbi mai mult numărul de șomeri declarați? Se spune că avem și noi șomeri în județ, ca și fiecare județ din România. De ce nu putem să îi integrăm activ în muncă? Mulți rămân și, nu știu, au nevoie de acele ajutoare care le mai dă încă statul, ajutorul de șomaj, alții au ajutoarele acelea speciale. Și în loc să meargă la muncă, mulți spun, bun, eu ca și fermier aș lucra, dar nu am forță de muncă, că uite, preferă să stea acasă, că-i dă statul un ajutor, decât să vină la mine să muncească. Pe asta e o problemă. Deci n-ar trebui statul să le dea bani. Fiindcă ușor să stai pe marginea șanțului sau să stau la un ABC sau la un butic sau nu știu, la un bar, pentru bar să nu și au bani. Deci statul le dă bani pentru ce le dă bani. Păi, în momentul în care... Și el este activ, adică este activ, nu este invalid. Care sunt cu probleme speciale, aia înțelegem, Doamne fie să ajungem în situațiile respective, dar sunt persoane care ar putea lucra și care refuză, sunt fermieri care au plantații de arbuși fructiferi. Ați întâlnit cazul de genul ăsta? Persoane care ar vrea să lucreze și nu au cu cine să lucreze? Păi fermieri care le trebuia forță de muncă, special cu arbuși fructiferi, cei care au plantații de căpșuni și nu găsesc forța de muncă. În plantațiile de pom, livezi, prună, măr, e o lipsă de forță de muncă și lucrează săracii, caută în zonele din afara județului. Da, mulți am văzut că au început să ia oameni de peste Prut, acum mai nou și... Și în industrie, construcții. Și în construcții și aducem taiwanez și chinez și filipinez și aducem și muncesc. Și... Poate e o problemă pe care guvernul, statul trebuie să găsească soluții în acest domeniu. Cred că nu e corect ca să... Când un fermier sau cineva cere forță de muncă și adică poate să-i asiguri și tu refuzi să mergi. Cum vă explicați, domnule Duca, că astăzi fenomenul de migrare de la oraș la sat, în condițiile în care, iată, în urmă cu doar trei decenii, fenomenul era invers? Și vorbim iarăși de populația activă. Am văzut că mulți din cei care lucrează în sistemele acestea de multinaționale au mai adresat întrebarea asta, preferă să pună punct acele experiențe și, iată, se întorc. Se întorc în satul natal și încep acolo o microfirmă, o microafacere, inițiativă antreprenorială. Din păcate, cred că 60% dintre ei sau 70% sunt cei care lucrează în alt domeniu. Și atunci le convine să-și facă o casă la periferia orașului Zalău sau chiar dacă fac naveta, dar cred că le convine să-și facă o casă la periferie. Dacă ne uităm numai acum la ieșirea din Zalău către Hereclean, poate într-un an, doi, acea suprafață deja se unește orașul Zalău cu Hereclean. Și dacă mergem în partea cealaltă spre Aghireș? Spre Aghireș, la fel, spre Ortelec, la fel. Deci sunt persoane, adică oameni, și foarte bine că își fac
Dar dânșii... Bun, și cum ne justificăm totuși? Adică plecăm din viața orașului și mergem în viața satului. Păi în viața orașului poate stăm 8 ore și ne întoarcem pentru cele 3-4 ore cât lucrăm în viața satului, unde aerul mai curat, unde am o mică gospodărie de 5 sau 10, 20 de metri pătrați de legume și mă delectez făcând o mică de, așa, o plică înainte, de mișcare. Cum făceam invers? Înainte făceam naveta, făceam naveta la oraș, fiindcă majoritatea au fugit. Și atunci, înainte de 89, au fugit agricultură. Da. Păi dacă vă spun, vineau din Sărmășac. Și au încercat industrializarea. Exact, au mers pe industrializare, erau navetiști, erau pline trenurile cu vagoanele cu navetiști care veneau din zona Sărmășac pe platforma Zalăului. Bun, și acum s-au săturat așa brusc și acum se întorc. Deci asta e. Bun, cum ne explicăm faptul că deși România s-a situat pe locul 4 în Uniunea Europeană la producția de grâu, domnule Duca, noi încă importăm masiv aluat congelat și ne referim la producătorii, bineînțeles, de panificație. Adică, bun, nu-i bun grâu românesc ca să-l putem folosi, să facem făină cu el, să facem o pâine sănătoasă și trebuie să aducem ceva de afară. Bănesc că nu-i neapărat legat de cât de repede e acest proces, dar vorbim de faptul că, ca și mentalitate. Problema este alta. Deci, din păcate, România exportă foarte mult grâu, materie primă. Da. Se întoarce în România... Și nu era mai bine să exportăm făină, se întoarce în România... tot acel grâu, dar transformat în făină. Azi. Deci tot grâu. Bun, din, și nu tot e mai rentabil România. Pentru noi ca și români să exportăm făină în loc să exportăm materia primă brută? Adică e ca și cum exportăm buștean în loc să pentru exportăm cherestea? Deci, sau... în momentul de față, prețul grâului în Port Constanța e undeva la 80 de bani. Da. Dus acolo, 80 de bani. Nu știu, ut pleacă la export. Pentru un kilogram, dintr-un kilogram de grâu, se scoate cam 0,750 de grame de făină. Da. Pentru un kilogram de pâine, da, este nevoie de 770 de grame de făină, da, mai nevoie de 10 de grame de drojdie și, da, vreo 3 grame de sare. Și vine acest kilogram de pâine congelată la, nu știu, 20, 15, diferă. Diferă, da. De câte ori se multiplică prețul kilogramului de grâu? Exact, asta mă întreb. Bun, și noi ca și stat nu avem o strategie, nu avem o viziune... Mă, depinde aici în domeniul panificației, acolo sunt asociații puternice, nu știu care... Nu, mă refer la faptul că statul ar trebui, mă gândesc, să considere acest domeniu o zonă strategică, adică o zonă de interes strategic pentru România și pentru noi ca și economie, la asta mă refer. Păi era dacă îmi permiteți, un raport statistic în care spune că România produce anual 35.000 de tone de, da, pâine precoaptă, congelată. Și 20.000 de tone patiserie congelată, din care exportăm. Din cele 35.000 de tone pâine precoaptă, doar 6.000 de tone, iar din cele de patiserie, din 20.000, doar 2.000 tone. Cauza? Concurența, prețurile, fiindcă tot ce care se duce urmărește profitul. Probabil, poate intervine și prețul pe piață. Poate, dar mă gândesc că mult prea puțin. O altă problemă înainte să nu se termine această emisiune pe care vreau să o ridicăm în această discuția noastră este faptul că, iată, a apărut un ordin, ordinul pentru stabilirea dimensionării tipurilor de exploatații de suine pe teritoriul României, publicat undeva în octombrie anul acesta și toată lumea s-a panicat. Și am văzut cel puțin în zona rurală acest freamăt, prin care din acest ordin reieșea cumva limitarea numărul porcilor în gospodării. Din câte am reținut, ceva de genul să nu mai țină țăranul mai mult de 5 porci în gospodărie, că peste acest număr ar trebui să se considere că de fapt are o microfermă acasă și trebuie să-și ia contabil și trebuie să, mă rog, să se contabilizeze cam tot acest lucru. În județul nostru a intrat în vigoare acest ordin și cum vi se pare, adică această măsură? Deci acest ordin a fost publicat parcă în octombrie, era proiect de act normativ, se putea duce îmbunătățit sau la acest act normativ timp de 10 zile, nu a apărut
publicat în monitor oficial. Deci nu este publicat în nu monitor? Este publicat, deci, deci nu își face efectul. Probabil se vor aduce îmbunătățiri, deci, dar nu faptul că limitează. Până la 5 porci sau 5 suine care le țin în gospodărie, nu trebuie autorizație sanitar veterinar. Bun. Peste 5 la 6 la 30 am nevoie să fiu înregistrat, să am autorizație sanitar veterinar. Și de ce trebuie să ții contabil? Nu e legat de contabilitate. Nu e nevoie să ții contabil. E legat de respectarea regulilor de biosecuritate, fiindcă cei de la Direcția Sanitară Veterinară au niște reguli precise pe care de multe ori le aplică prea mult, adică cu accent prea mare. Deci discutam cândva cu cineva, îmi spunea de până în Grecia, pe acolo, ce, să vedeți ce abatoare au, ce abatoare în sensul că nu sunt la nivelul pe care le avem noi. Da. Sau grajduri de, în care întrețin taurinele sau suinele. Dar la noi probabil am mers poate prea dur și am interpretat actul normativ ad literam. Deci, da, sunt oameni care din asta trăiesc, adică da, sunt gospodării întregi care au, spre exemplu, terenuri, cum ziceți dumneavoastră, le exploatează, au grâu, au porumb și așa mai departe. Bun, și creșteau aceste animale și, bineînțeles, le vindeau de Paști, de Crăciun și așa mai departe. Deci era, poate pentru mulți, este singura sursă de venit. Asta înseamnă că acum le limitează viitorul acelei gospodării. Problema este cu pesta porcină care a fost afectată în România și a dus ce dezastru. Dar numai România a fost afectată. Da, și cealaltă, și China. Credeți și fost... că acum, dacă limităm cât problema este să de o gospodărie, de ținere, o să se elimine această pestă porcină? Locația în care le țin. Deci și eu am acasă porci, dar am cotez amenajator. Și aveți mai mult de 5? Nu am mai mult de 5. Nu am mai mult de 5, dar sunt care întrețin țin acești porci. La fermele de ovine, pe pășune, lăsați în libertate. Alții nu au condițiile asigurate. Că sunt și la ce? Da. Ține 20-30 de porți, condițiile la sedor, măcar minimorum, să ai niște condiții asigurate pentru întreținerea acestor porci. Și atunci ne mirăm, domnule, că pesta porcine, că se iau măsuri și eficiența e zero. Mai eficient statul, spre exemplu, să sprijine acești gospodări, adică vorbim de aceste microferme până la urmă, dar de fapt nu sunt declarate, da, prin a sprijini, în a oferi niște condiții, da, pentru că atunci fiecare își făcea un venit și era mult mai clar decât să hai să limităm, că așa noi o să rezolvăm problema. Da, vedem că trec porcii mistreții, așa, într-o veselie totală, nu îi elimină nimeni, dar hai să nu mai crească țăranul român. Datele statistice, date de către cei de la Ministerul Pădurilor, deci efectiv la de porci, e mai mare cu 30% decât ar trebui să fie efectiv de porci, de mistreți, mă refer. Da. Cu toate că vedem că deținem locuri fruntașe, iată, în europeană, în agricultură, vorbim de producția de porumb, de floarea soarelui, analiștii spun că în România încă, la nivel local, cel puțin, agricultura se află sub influența unor factori generatori de incertitudine. Cum vedeți mai departe problema agriculturii la nivel de județ și ce credeți că se întâmplă de aici încolo? Deci pentru fermele mari, exploatațiile mai mari, deci cei care coordonează aceste exploatații știu ce au de făcut. Problema este cu cei care lucrează suprafețe mai mici, fermele mici, mijlocii, să zic, 10, 15, 50 de hectare. Și credeți că absorția fondurilor europene în viitor o să fie o șansă pentru județ? Absorbția fondului a fost un sprijin extraordinar pentru fermieri și va fi în continuare atâta timp cât se vor mai derula. Nu știm ce se va întâmpla din 2021 cu noua politică agricolă comună. Se discută tot felul de variante. Nu știm ce va fi. Dar ajutoarele primite, ajutoarele pe suprafață care s-au primit fermieri au fost bine venite. O altă problemă este problema asigurării culturilor și mai mult în condițiile acestei de schimbări climatice, secete, arșiță, inundații, este absolut necesar ca fermierii să-și asigure culturile agricole. Și mă refer la cei care cultivă suprafețe mai mari de grâu. Păi, doamne fier, pe care am ființat o cultură 200 de hectare de grâu și în 10 minute sau în 3 minute e făcută praf. Investiția de unde mi-o recuperez. Și majoritatea fermierilor lucrează pe credite bancare. Dar, din păcate, nici până acum nu s-a reușit să scoată o lege privind asigurarea culturilor agricole. S-a derulează prin AFIR un act, prin AFIR un act normativ prin care cei care asigură culturile primesc subvenție cam 50%, dar prea puțin accesează aceste măsuri.
trigăsită o lege privind asigurarea culturilor agricole, care până în 2005 a fost, s-a abrogat și de atunci se tot caută modalități cu fondul mutual și cu alte chestiuni care nici până astăzi nu este... Nu și-au găsit rezolvarea. E o problemă foarte importantă privind asigurarea culturilor și în special și folosirea de ibrizi, de soiuri, fiindcă în gospodările particulare majoritatea folosesc sămânță din ambarul lor, folosesc sămânță de grâu, de porumb. Și normal, cam la 2 ani de zile, această sămânță ar trebui schimbată. Chiar dacă un om să zică, domnule, am luat anul acesta grâu bază, da, categorie biologică. Dar el nu are un selector unde să o selecteze. În județul Sălaj am avut un centru de controlul calității semințelor. Până arondarea la Satul Mare, acest punct s-a închis. Și în condițiile în care un om folosește sămânță de porumb sau de grâu pentru suprafețe mici din ambarul lui, măcar acea analiză de germinație, să văd, domnule, are germinație sau nu are, că fac toate lucrurile de arat, semănat și nu răsare, mă uit, nu răsare. De ce nu răsare? Fiindcă nu are germinație. Și atunci omul să știe, domnule, nu se merge să mai fac această investiție, mai bine cumpăr sămânță. De unde poate să-și facă analizele? Trebuie aduse probele la Satul Mare, acolo. Alți bani, altă distracție. Deci, super. Sunt niște lucruri care ar trebui rezolvate la nivel de că am fost defavorizați. Și cu centrul de semințe care l-a transferat la Cluj, Clujul reducere. Primul punct care a căzut a fost punctul de la Sălaș. Da. Din păcate. Din păcate. Și ca ultima întrebare, iată, ne apropiem de finalul acestei emisiuni. Ce se poate face pentru a atrage tinerii să rămână la nivel de județ, să activeze în agricultură, în loc să meargă în străinătate, foarte pe scurt? E soluția pe care sper că guvernul să o găsească, și în special sprijin financiar, să aibă un acces mai ușor la credite. Dacă pornesc de jos tânăr, am terminat acum o facultate sau un liceu agricol, da, mulți, da, și exact, vreau să rămân, îmi pun problema cu ce pornesc? Buzunarul gol, nu pot să pornesc. Deci va trebui un sprijin financiar. Iar dacă îmi permit să două probleme, vreau să mai spun pentru agricultori, la nivelul județului Sălaș, din cele 13.000 de hectare care ne-am propus să le însămânțăm în această toamnă, am reușit de doar 4.000 și vreo 500 de hectare. Îndemn pe fermieri care au posibilitatea să au terenul ăla și reușesc să facă o lucrare de pregătire a terenului în condiții bune, să continuă însămânțările. Cred că va fi o criză sau va fi de grâu anul viitor, fiindcă și la nivel de țară, din cauza condițiilor climatice, a secetei, nu s-a putut ara și suprafețele însămânțate sunt destul de mici. Deci îi sfătuiesc unde se poate, deci în condiții bune, nu să aruncăm sămânța să rămână pe deasupra, că n-a făcut nimic, atunci mai bine nu fac lucrarea de însămânțare, acolo unde terenul permite să continuăm însămânțările. Deci, practic, eu stau în undem, da? Da, cu mărirea dozei de sămânță de la 250-260 până la 300-320, pentru că avem siguranța că asigurăm acea minim de 550-600 de bobe germinabile pe metru pătrat. Dar sunteți optimist în ceea ce privește viitorul agriculturii, cel puțin la noi? Sunt optimist, fiindcă fac 40 de ani de când muncesc în agricultură. Mulțumesc și niciodată n-am dat în spate și poate putem să... Și continuați pe linia asta, nu? Continuu. Și după ce mă voi pensiona, voi continua să mă ocup de agricultură. Deși nu e ușor. Păi nimic și mi-a spus că fermierii, de ce nu lucrați în agricultură? Păi în agricultură trebuie să mergi de la 5 dimineața, să mergi până seara la 10 sau la 11. Nu ai duminică, n-ai sărbători. Mai n-au nici cei din privat, nu ai concediu. Eu dacă vreau să plec la fetele mele care sunt plecate la o distanță de 200 de kilometri, 150 de kilometri, nu găsesc pe cineva acasă să lasă să ocupe de gospodărie o zi. Eu dacă plec la fetele mele, trebuie să plec să mă întorc. Animaluțele trebuie să mănânce, nu puteți să-i trimite și pe ei în concediu. Asta este. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Duca, pentru prezența noastră în emisiune. Doamne și domnilor, punem punct aici emisiunii Raportul Economic din această săptămână. Sunt Alexandra Roșu și nu uitați, economia de azi nu-i la fel și mâine, dar tu contezi mai mult decât crezi. Pe curând!